Decizie și acțiune în comunitate. O resursă pentru clasa a șaptea. O activitate despre analizarea din diferite perspective a unei situații concrete de viață comunitară pentru exersarea luării unor decizii în cunoștință de cauză. Derularea activității. Clasa de elevi este împărțită în două echipe, care joacă rolul unor consilieri locali. Fiecare echipă va aborda una dintre cele două situații prezentate de profesor. Ulterior, fiecare echipă va fi divizată în două grupe, fiecare grupă primind în mod aleatoriu abordarea pe care o susține, conform detaliilor aferente fiecărei situații. Membrii fiecărei grupe vor lucra împreună pentru a stabili cât mai multe argumente în favoarea proiectului pe care îl susțin. După prezentarea argumentelor în plenul clasei, se vor supune la vot cele două proiecte aferente unei situații. Se va adopta proiectul care întrunește majoritatea voturilor. Fiecare membru al unei echipe votează cum consideră, indiferent de grupa din care a făcut parte. Pentru varietate și pentru luarea unei decizii care să reprezinte cât mai bine comunitatea, vor participa la vot toți elevii clasei, inclusiv cei care fac parte din echipa 2 și care asistă la tot procesul de argumentare. Echipa 1, situația 1. O sumă de 40.000 de lei va fi alocată unei singure asociații din localitatea voastră. Primarul ezită între a oferi suma unei asociații care este implicată în protecția migranților și dorește să creeze un centru de primire pentru migranți în localitate, sau unei asociații care dorește să creeze o companie care respectă egalitatea de gen. Cetățenii sunt divizați. Proiectul pentru migranți sau egalitatea între bărbați și femei? Cetățenii trebuie să voteze. Grupa 1 susține proiectul pentru migranți, grupa 2 susține proiectul pentru egalitatea de gen. Echipa 2, situația 2. În orașul vostru tocmai au fost schimbate toate marcajele pentru a promova bunurile culturale și atracțiile turistice. Cu toate acestea, marcajele sunt scrise doar în limba majorității cetățenilor. Mulți cetățeni din oraș vorbesc o altă limbă, de aceea sunt supărați și protestează, deoarece vor ca marcajele să fie traduse și în limba lor. Autoritățile locale sunt deranjate, deoarece marcajele au fost deja plătite, iar modificarea lor și o nouă plată ar pune în pericol bugetul orașului. Cetățenii sunt divizați. Să fie schimbate marcajele sau să fie protejate resursele bugetare ale orașului. Grupa 1 susține proiectul pentru schimbarea marcajelor, grupa 2 susține protejarea resurselor bugetare ale orașului. Discuții în clasă. Ce simți când vocea îți este auzită? A fost ușor să votezi pentru unul dintre diferitele aspecte? De ce? În viața reală îți face auzită vocea în rândul structurilor politice din cadrul orașului sau al comunității din care provii, dar în școală. Cât este de important să fie luate în considerare opiniile diferite ale cetățenilor dintr-un oraș? O resursă educațională în cadrul proiectului CRED.